Dragilor urmăritori ai canalului meu de YouTube, eu uite așa meream pe drumul meu și când deodată mă întâlneam cu un leu. Hop, ce ăsta măi, leu, capră, bivol, ce Dumnezeu o fi. O fi și ăsta un motor de 2 litri turbodiesel. Și aud odată ping ping pong pong ping ping pong pong țom ping țom pang țom ping țom pang. Ce-ai de mine și de mine? Trag pe dreapta, opresc motorul instantaneu, mă dau jos, îl dau a doua și cu motorul oprit îl învârt așa cu heirul îl împing ușor, ușor, bă, nu simt să lovească nimic. Îi mai dau ok, pum, ping, pong, ting, țom, ping, țom, ting, țom, ping, țom, ting, țom, ping. Păi, hai de mine, mă opresc motorul. Eu sunt Dan Cristian, cel care cunoaște motoare în somn, noaptea când doarme. Ce să bată, mă? Nu era bătaie de injector, nu era nici bătaie de motor. Păi să fie, măi, să fie motorule, ce să fie, mă? Nu-i mai dau cheie, că de. Sună un prieten. Hai, băi, prietene, care-i situația? Bă, frate, hai să fim gemeni până acasă, 2 în 1 ca cafeaua. Scuzați-mă cacafonia. Păi bine, mă, vin acasă, rămâne azi, rămâne mâine. Mâine mă duc, îmi iau bănuții de la Sparg o bancă, îmi iau bănuții de la Pușculiță, mă duc și îmi iau un Freelander 2. Iau Freelander 2, 2012 fabricație, prima matriculare 2014. Nu știu de ce asta 2 ani de zile, nici nu mă interesează. În fine, rămâne Freelander 1, rămâne. Acu i-a venit rândul. Și îl desfac și ce găsesc? Ce-o fi, bă, în pistonul ăla, bă? Ce-o fi acolo, măi? Ce-o fi? Lup, oaie, miel? Ce Dumnezeu o fi? În pistonul ăla mai avem și aici niște impurități. Or fi mai existând și în partea asta lantă. Ăsta a scăpat, mă, e curat. Bun, dar aici nu a pățit nimic pistonul, faptul că e așa acolo, o să-l curățim. Da, hai să vedem la chiuloasă. Desfac chiuloasa, mă, tată, dau chiuloasa jos. Bingo. Pun diluant pe supape, pac, diluant pe ele. Bă, fraților, nimic, stă diluantul perfect. Nu văd calamină pe supape, ce văd aici afumate bine din momentul în care nu a mai mers bine motorul. Cât a funcționat, foarte puțin a scos fum și așa mai departe. Da, ce vedem aici? Aceleași chestii. Băi, să fie, mă, s-au băgat. Nu că asta este bujie incandescentă, dar aici, asta nu-i bujie incandescentă și aici, uite. Nu, nici asta nu e. Asta e injectorul. Aici este injectorul și aici e bujia incandescentă. Treaba asta e aici problema. Aici. Bineînțeles, atât timp cât marginea nu este afectată, da? Aici avem parcă puțină problemuță, dar nu va fi, la curățire nu va fi. Aici, roată, dacă vedem, este garnitura veche, dar ea se închide, a fost închisă. La toate 4 pistoanele, câtă vreme avem aici problema, bună, repet, în porțiunea asta, poate să fie, că nu mă deranjează, ăstea le batem afară, să nu cumva să mai pice, le scoatem fiecare afară. Atenție! Nenorocitul ăsta! Bă, paleți! Știam că este uzat puțin, dar s-a spart paleții din turbo, i-a rupt, i-a făcut praf și au intrat pe galeria de admisie frumos, le-a băgat în capul pistonului paleții și pang, ping, pong, ting, țong, ping. Na, acum vom cumpăra un turbo altul, vom monta o garnitură de chiuloasă perfectă, nouă, o să curățim aici tot. Nu facem decât curățim, nimic noi. Am pus diluant pe ele, se păstrează la fix. Dacă cu diluant închide, nu avem probleme. Nu ghidaje, nu o-ringuri, nu schimb nimic pentru că nu a consumat ulei. Motorul ăsta e motorul meu. Nu a consumat ulei, motorul ăsta de la schimb completa mult 100 de ml de ulei. Despre ce vorbim? E păcat să deranjez. 100 de mii de kilometri mai mere, după aia ajunge la firul vechi. Ăsta și-a scos bani, și-a scos categoric. În fine,
vom pune un turbo, vom pune chiuloasa la loc. Nu știu dacă mai are rost să vă fac filmuleț cu chiuloasa. Aici se trag un semnal de alarmă. Când aveți turbo slăbit, nu-l mai lăsați precum l-am lăsat eu, că uitați ce se întâmplă, vedeți? Asta se întâmplă. Eu l-am lăsat până în ultimul moment, deși acolo este turbo care îl așteaptă, gata de montat la loc un turbuleț frumos și el asta este de 2.5 de la un supărat BMW. Îl vom așeza noi cumva, aici facem noi adaptare și îl vom pune la loc și o să fie un turbo căpoșat. Da, aici curățim bine și montăm la loc. Nenorocitul ăla, îl vedeți? El și-a făcut via acum. S-au spart paleții în turbo și a băgat în aspirație și a băgat în capul pistonului. Asta mi-a fost problema. Bun, vă salut cu respect.